Bună, Slava, ce faci? Bună, Camila, bine, tu ce faci? Eu îți fac foarte bine. Bine, mă bucur. Mă bucur că te văd, pentru că noi nu ne-am La văzut fel, niciodată, niciodată corect? nu ne-am văzut, da. Deci este prima oară când ne vedem și vorbești foarte bine limba română. Nu cred. Încerc, dar nu cred. Da? Da. Hai să vedem. Și unde am ajuns noi să ne știm? Sau înțelegi de unde ne știm noi? De pe YouTube, cred. Ți-am găsit podcastul când? Cred că a fost în luna februarie anul ăsta. Și este o problemă pentru cei care învață limba română, că sunt foarte puține materiale interesante, de calitate. Da, și da, am găsit și am început să ascult podcasturile tale și video și audio. Și da, și apoi am devenit patronul tău pe Patreon. Da. De asta tu cam cunosc. Da, exact, pentru că eu am o pagină de Patreon și sunt acolo mai multe programe și tu ai trecut de la Patreon, pachetul Patreon Hyper, la pachetul Ultra. Și ăsta include și posibilitatea de a filma live-uri, nu? Așa, și a le Asta pune nu pe știam, YouTube. dar Nu știai, da. nu? Nici eu, uitasem! Ok, și practic tu ai decis într-un final să mă susții și mai mult decât mă susțineai înainte. De ce? Nu știu. Nu știi? Pur și simplu voiam să te susțin și să fac ceva ca să te susțin și mai mult și am văzut că există această opțiune și da. Wow, mulțumesc mult! Wow, asta am făcut. Înțeles. Cu Wow, plăcere, Camila. Cred că este podcastul tău, nu știu cât de mulți oameni ascultă podcastul tău, dar mie mi se pare cam subapreciat și trebuie să fie promovat cumva. Nu știu cum pot să te ajut cu asta, dar dacă acest video o să te ajute cumva, bine, va fi foarte bine. Mulțumesc, Slava, să știi, oameni buni, eu n-am vorbit cu el înainte, astea sunt ideile lui, nu sunt ale mele, eu nu i-am zis nimic înainte de filmare, am zis doar că o să vorbim despre el, o să fie o introducere și o să curgă cumva discuția natural. Wow, mulțumesc mult, Slava. Știi, am început tot proiectul ăsta în 2020 și le-am început cu podcasturi audio pentru că eu deja lucram cu norvegiana și... Deci ai început podcastul tău norvegian înainte de asta, de limba română? Eu am experiență ca profesor de norvegiană cu adulți de mulți ani, din 2011, ok? Și cred că în 2020 am început în paralel și m-am axat și pe podcastul norvegian și pe ăla de română. Ok, am început să mers cu amândouă și era cumva natural pentru mine, dar experiența mea era legată de norvegiană, pe când româna e limba numărul 1, înțelegi? Și atunci asta am făcut. Și am început cu, eu le numesc audiocasturi, adică podcasturi audio, și am continuat cu videocasturi, cum le numesc eu, adică podcasturi audio în 2022. Ok? Și când am început eu mai era o fată româncă care făcea podcasturi pentru străini. Ea locuia în Olanda. Am ascultat interviul, cred. Mulțumesc. Este pe Patreon, da? Nu pe Patreon. Ba da, este pe Patreon. Este pe Patreon, corect. Îmi aduc aminte că da. Așa este. Și eu, româncă, în Norvegia făceam podcasturi pentru străini și ea în Olanda făcea podcasturi pentru străini. Puțin diferit la ceea ce făceam. Eu făceam extraordinar de mult. Dar ea a terminat să facă podcasturi. Da, nu mai creează, cred că din 2022. Deci a fost vreo 2 ani. Iar eu făceam de luni până sâmbătă. Și am creat pe podcasturile audio și episoade cu expresii foarte multe.
Pentru că oamenii nu știu chestiile astea și am lucrat mult cu video, audio, ilustrație, mai multe chestii și am ajuns aici. La un moment dat m-am gândit să renunț pentru că e multă muncă și... E multă muncă, îmi pot imagina. Sau nu-mi pot imagina. Nu-ți poți imagina. Ei, în continuare este voluntară munca, să știi. Este o muncă complet 100% voluntar. Singura susținere financiară este pe Patreon, în rest totul este voluntar pentru voi, pentru că cu asta am lucrat și știu cum este să fii și de partea cealaltă, când ai nevoie de material. Și am descoperit pur și simplu că cei care vor să învețe româna nu au destul material. Ideea asta a fost în 2020 și de atunci am creat, cred că 400 de episoade pentru podcastul audio și l-am mers mai departe pe chestii video. Și alea video se pot vedea și pe YouTube și pe Spotify, de exemplu, știi? Nu este un podcast de la clasic cu studio și foarte fancy. Dar cum ai decis să treci pe podcasturi video? Că mie mi se pare o chestie mai grea. Pentru că trebuie să fii înregistrat și apoi pe YouTube și toată lumea, nu știu, te vede și nu știu. Măi, a fost cumva o evoluție naturală. Era cumva firesc la un moment dat să ies din spatele microfonului. Tara! Aveam doar imaginea pe profilul un profil practic al meu pe podcastul audio și nu știu, a fost așa o trecere naturală, să știi că făcând podcasturi audio e chestiune de timp când ajungi să te afișezi și complet. Înțelegi? Da. Și cred că mai spusesem eu chestia asta în câteva episoade anterioare, mă jucam cu ideea și da, nu știu, a fost așa o evoluție naturală, să zicem. Eu te-am găsit prin YouTube, adică pe Spotify nici nu căutam. Nu știu de ce. Dar... Da, pentru că ajunge să crească în timp un canal, de exemplu. E ca o sămânță, știi? Sămânța o plantezi și în timp crește, cred. Dar eu unul apreciez foarte mult tot ce tu ai făcut până acum, pentru că e foarte interesant și mie mi se pare foarte interesant. Adică sunt unele, vorbesc despre podcasturi, dar pe care nu-mi prea place să ascult pentru că, nu știu, conținutul nu este pe placul meu, pur și simplu. Dar tu povestești întotdeauna despre ceva interesant și, nu știu, chestii despre care foarte, foarte puțin, cred, povestesc și da, de aia îmi place foarte mult. Wow, și mulțumesc! Mă pune pe gânduri, să spunem așa. Da? Da. În ce sens? În ce sens? Că tu vorbești despre multe chestii legate de spiritualitate, de exemplu, și așa mai departe. Nu este peste tot, cred. Dar eu nu am nicio treabă cu spiritualitate, să știi, că nu este ceea ce mă interesează, dar, totuși, este foarte nou și este interesant să văd și să ascult pe oameni care, nu știu, oamenii care vorbesc despre așa ceva și să văd lucrurile astea dintr-o altă perspectivă. Wow, nu mă așteptam, nu mă gândeam la chestia asta. Bine, e parte din viața mea, așa m-am născut. Am fost un fel de, nu știu, și un copil care... Acum o să zic niște chestii pe care nu le-am spus, cred că niciodată, nici pe podcastul audio. Plin de deja vu. Copilăria a fost foarte interesantă pentru că când ești copil sunt lucruri pe care nu le înțelegi, dar ajungi să fii adult și te gândești și zici, acum face sens, acum înțeleg. Plus că în 2001 am început să practic yoga, era ceva foarte natural pentru mine, în 2001. În România era un mare scandal cu bivolarul pe vremea aia, dar cred că am și vorbit pe podcastul audio. Exact, ai vorbit și asta m-a ajutat să înțeleg mai bine ceea ce se întâmpla pe vremea aia, pentru că îți dau un exemplu.
uneori mă uit la, nu știu, niște videoclipuri pe YouTube și cineva vorbea despre, nu știu, România și anii respectivi, da, și a menționat Bivolaru și eu, știu cine este, că nu știam. Și tu ai povestit despre asta și acum eu știu, adică înțeleg mai bine contextul și este mai mult decât, nu știu, un fel de ajutor cu limba propriu-zisă, da? Este și despre cultură, despre societatea românească și nu știu. Și e foarte interesant adică să înțeleg un fel de evoluție a ta în ceea ce privește ce spuneai la început pe podcast și apoi, acum cred că dacă vorbim despre podcasturile audio, am ascultat deja, cred că. Care a fost? Ieri am ascultat podcastul tău despre ce? Ai. Am și uitat deja, am emoții, cred, dar îmi scapă acum. Dar cred că ai început deja cuvinte și expresii? Da. CNI, cum spuneam eu, cuvinte și expresii, corect. Da. Ce exact. și e. Da. Și undeva pe acolo a fost podcastul de ieri. Hai să văd pe Spotify care a fost, pentru că acum e interesant. Și uite, cât timp cauți tu, sunt de acord că a învăța o limbă nu înseamnă doar niște cuvinte puse împreună și să creezi o propoziție. Este mult mai complex, înseamnă și cultură și civilizație și practic tu ce încerci să spui este faptul că le pun într-o perspectivă completă. Tu, ascultând podcasturile cu mine, dar sunt multe alte podcasturi care se pot asculta în funcție de ce vrea fiecare, bineînțeles și ce interese are, sunt puse într-o perspectivă, înveți și limba, înțelegi și prin ce am trecut eu, care a fost experiența mea ca româncă în România, înțelegi și cum funcționa cultura și societatea românească când eu eram copil, când eu eram adolescent, când eu eram la facultate în România, că după facultate m-am mutat din România. Și astea sunt amintirile pe care le am legate de România. Iar cu Bivolarul, pentru cei care nu știu, să mergem puțin în urmă, în 2001 a existat, eu așa mi-aduc aminte când am început eu să practic yoga, era în mijlocul unui scandal. Nu mai țin minte că dacă începuse chiar atunci sau cu câțiva anișori în urmă, să zic, nu știu, poate în 1999 sau ceva de genul, știi? Era un scandal foarte mare cu un bărbat care se numea Bivolaru, un fel de lider de la MISA, parcă îi spunea, cu litere mari, M-I-S-A, și era acuzat că ar fi abuzat sexual de niște tinere și le-ar fi acaparat în ideea asta de, nu știu, yoga tantrică, ceva de genul. Peste tot se vorbea de Bivolaru, la televiziuni, ziarele scriau despre asta și eu, uite așa făceam, să nu știe careva. Și nu aveam nicio treabă cu Bivolaru, pur și simplu erau lucruri paralele, știi? Anyway, a fost foarte interesant. Nici nu știam că există MISA, plus că eu am făcut yoga în Cluj. Bivolarul venea din București. În București a fost acest scandal. Între timp, nu știu care e adevărul, nu știu. Știu doar că el a emigrat în Suedia, într-un final, ajunsese și în alte zone ale Europei ca să scape de persecuția guvernului românesc. Nu știu care e adevărul. Asta vă spun eu. Asta vreau să explic oamenilor cine e acest Bivolaru, știi? Anyway, Dar nici eu nu știam unde este acum. Așa știu că ultima dată era prin Suedia pe undeva, dar mai multe nu știu să-ți spun și na. Adică undeva într-o țară nordică. Da. Avea ceva, cred că și legătură și cu Danemarca, nu sunt sigură, dar nu cu Norvegia, mă stabilisem în Norvegia, știi? Bun, ai găsit episodul ăla? Da, 31 se numește Hrană pentru suflet.
Da, mă, da. Cred că am făcut 2 părți, oare să fi fost, nu mai știu, că vorbim de ceva de acum câțiva ani în urmă. Nu știu, nu scrie 1. Ok. Adică, da. Da. Și ăla ți-a plăcut ție? Da. Mă bucur. Foarte mult. Mă bucur mult. Știi cum e? Eu nu o să pot să povestesc despre fotbal. Nu-mi place deloc fotbalul, înțelegi? Nici mie nu-mi place. Dar nu e ceva bun sau rău. E ok să-ți placă fotbalul, rugby, orice. Dar nu pot să-ți povestesc despre ceva. Depinde de persoană, da. Nu-mi place, asta sunt eu și atunci așa mă prezint, asta sunt și despre asta pot să vorbesc. Și încă o chestie, mergând un pic în urmă, hai să dăm înapoi ce am povestit noi la un moment dat. Ți-am zis că eu când am început în 2020 mai exista o fată care făcea podcasturi, nu mai știu, Learn Romanian with Amanda, oare să fi fost, cred că așa se numea. Da. Și mai eram eu. Eu nu știu să fi fost un alt podcast pe vremea aia, 2. Dar a apărut încă unul, a unui băiat Florin, în Finlanda. Asta știu, din Finlanda, da. Podcastul de limba română se numește. Da, exact. El cred că a început este prin 2022, poate ceva de genul. Da, 2022, da. Și m-am bucurat, zic, ce bine că nu sunt singura, ce bine că există de ales, înțelegi? Pentru că eu și cu fata asta, Amanda, am început cam în aceeași perioadă, cam o diferență la câteva săptămâni, pentru că am început în septembrie și a început ori în iulie, ori în august, deci câteva săptămâni diferență. Pentru mine a fost ceva natural, nu știam că există fata asta, am descoperit-o pe parcurs. Ea cred că și-a făcut temele, apropo, ea a venit într-un live cu mine, care se găsește pe Patreon. Dacă mergeți, dragilor, în urmă, în 2020, găsiți pe Patreon, acolo un interviu cu ea. Iar eu nu știu ce vreau să spun. Am și uitat. Nu mai știu ce vreau să spun. Ai spus despre Florin și podcastul lui și da. Ideea este că e minunat că există mai multe variante. Da. Pentru că cu cât sunt mai multe variante, cu atât mai bine pentru cei care ascultă limba română, fiindcă... Cu siguranță. Știi cum e? Suntem în perioada în care se ascultă foarte multe podcasturi. Cred că în Norvegia a fost așa o explozie, cred că prin 2016-2017. În România poate a ajuns un pic mai greu. Și ajută foarte mult să asculți. Pe vremea aia, în 2020, era foarte greu să faci niște transcrieri. Acum, în 2024, ai și mai multe variante și este mult mai ușor să transformi. Și tu cum le faci acum? Cu ajutorul lui, nu știu, AI? Sau... simplu, se face cu un AI, cu un robot, dar robotul este robot. Da. Atât de simplu este. Adică tu, ca om, trebuie să te duci trebuie să te editezi, să editezi apoi, da? Da, și editarea îți ia foarte mult timp. Nimic altceva decât editarea. Dar mă bucur că pot oferi varianta asta celor care învață româna. Pentru că eu sunt obișnuită cu un alt sistem, că acolo am crescut ca și adult. În Norvegia până și toate filmele sunt subtitrate, toate televiziunile au subtitrări și nu văd chestia asta în România. Da. Și din start este greu pentru un om care învață limba română. Și mă bucur că sunt mai multe variante, că nu știu, că sunt mai mulți care fac chestia asta. Există mult conținut pe YouTube, YouTube-ul românesc, da, la asta mă refer, dar este pentru români, adică este materialul autentic, se zice în engleză, authentic material, dar e greu de înțeles pentru cei care învață limba română și asta e. Bine, probabil ăla fiind nivel C1, C2, ar fi și mai bine dacă ar apărea o subtitrare, înțelegi? Da. Astea se pot genera automat de către un robot. Am spus că în 2024 sunt mai multe variante. În 2020 erau foarte puține și scumpe, să știi că nu a fost gratuit. Practic, toți banii care veneau și acum la fel fac. Donațiile voastre de la Patreon, de pe pagină, merg mai departe în platformele pe care le folosesc pentru editare. Da. That's it, în continuare, este o muncă voluntară. Și da, câteodată mai vin câțiva și îmi scriu un e-mail și am cursuri online cu ei, face-to-face, știi?
dar în continuare este o muncă voluntară și asta pentru că nu este foarte căutată limba română. Știi, uneori sunt întrebată care e diferența. Și pentru mine, dacă ar fi să iau 10, da? Din 10, 8 sunt interesați de norvegiană și 2 de română. Sau poate uneori chiar 9 sunt interesați de norvegiană și 1 de română. Deci vorbesc de scala asta de 10, estimativ, din experiența mea, adică diferența este colosală. Toți vor să învețe norvegiana cu mine, dar extraordinar de puțin vor limba română. Așa e situația acum. Tu mai predai norvegiană? Da, online. Am înțeles. Și atunci situația se va schimba cu siguranță în viitor, știi? Nu știu cum este în Norvegia, dar aici în România, în București, cred că știu de ce. Nu prea multă lume vrea să învețe limba română, pentru că foarte mulți oameni vorbesc engleză destul de bine. Și pe mine mă enervează chestia asta. Pentru că eu, când încep să vorbesc cu oameni în limba română, ei trec imediat pe engleză. Nu-mi prea place, ca să fiu sincer. Nu mă ajută. Corect. Să știi că peste tot se întâmplă chestia asta. Adică și în Norvegia aceea situație se întâmplă, vii din, nu știu, te muți din Franța sau te muți din UK în Norvegia și încep oamenii să schimbe, să o dea pe engleză pentru că vor să te ajute. Da. Dar în același timp vor și ei să-și exerseze limba engleză, înțelegi? Da, este o oportunitate fantastică pentru ei să exerseze limba engleză, pentru că nici ei nu au cu cine exersa limba engleză, înțelegi? Și acum în România, mai exact în București, care e plină de străini, deci orașul ăla e plin de străini, București este capitala, nu? Da. Exact, și înțelegi, și ei vor să exerseze limba engleză. Nu știu, ar fi unul din motive. Nu înseamnă neapărat că exact ăsta e motivul, știi? Probabil. Slava, ai apucat să spui București. Cine este Slava? Și ai zis că locuiești în București. O poveste foarte complicată. Complicată? Da. Hai să o facem mai simplă, pentru că tu vorbești extraordinar de bine limba română. Eu nu știu de ce spui tu engleză, că eu te aud și aș zice că ești român. Nu ai nici accent, nici o greșeală. O să zic că oamenii... fac multe greșeli. Eu sunt perfecționist. Eu, în primul rând, sunt profesor de limba engleză. Aha, ok. Și da, vorbesc destul de bine engleză, cred, dar nu știu de ce, este ceva irațional. Vreau să vorbesc cam așa de bine și limba română, dar înțeleg că încă nu vorbesc destul de bine română și da, asta mă cam enervează. Da. Dar revenind la cine este Slava, da? Da, îți mulțumesc. Apropo, pentru ce ai spus, este foarte motivant. Da, îți spun, sunt sigură, dragilor, nu numai eu, sunt sigură că și voi vă uitați, citiți subtitrarea, n-are niciun accent, nicio greșeală și zis că e român. Vreau și eu să vorbesc la fel de bine ca Slava. Ok. Da, am și emoții pentru că știu că este înregistrat. Acum înregistrată conversația noastră, dar ok, bine. M-am născut la Chișinău. Da, și tatăl meu este din Republica Moldova. Mama mea este rusoaică. Și când aveam, cred că 6 sau 7 ani, cam așa, m-am mutat cu familia mea în Rusia, pentru că a fost foarte greu pe vremea aia în Republica Moldova, mai ales pentru mama mea, care nu vorbea limba română, da, fiind rusoaică și înțelegea, dar totuși lucra la universitate, cred, cum se numește? Universitate pedagogică, cred, Ion Creangă, dacă nu mă înșel, și da. Și au decis să se mute
Da. Și așa am ajuns eu în Rusia, am uitat în familie, se vorbea limba rusă, adică, da. Cred că am auzit limba română, dar nu prea mult și, da, am uitat tot, cred, și am început de la zero, mult mai târziu, da, adică rusa este limba mea maternă și, da, când a fost? În 2018 am citit undeva că în România există o lege, dacă ai, nu știu, un bunic sau bunica, da, care a fost român, poți să primești, să redobândești, se spune, cetățenia românească, da? Și eu am citit și m-am gândit, ok, dacă există această posibilitate, de ce nu? Și mi-am depus dosarul și a durat aproape 4 ani. E că a fost și cu pandemia în 2020, Da, exact. de A aia început cred și că. pandemia și Jesus, da, 4 ani! 4 Wow! ani am așteptat și am cam pierdut speranța, cred. Da, dar în noiembrie 2021 am primit o scrisoare sau, nu știu, da, cred. Și da, am fost invitat la la consulatul general a României, la Sankt Petersburg, unde locuiam eu pe vremea aia. Și da, în ianuarie 2022 am primit certificatul de cetățenie. Da. My God, felicitări! Așa s-a întâmplat. Mulțumesc foarte mult. Da. Și a fost necesar să depun jurământul. Oh my God! Da. Hai de capul meu! Da. Și am înțeles că trebuie să știu limba română și cred că, când am început să învăț română? În 2018, cred, am făcut ceva, apoi a fost o pauză destul de lungă, pentru că eu am fost ocupat, apoi am reînceput și cam asta a fost. Și da, în februarie 2022 a început războiul și eu, lucrând la o firmă mare internațională IT, ca profesor de engleză, am fost oferit. Mi s-a oferit să mă relochez, da? Și da, una dintre opțiunile a fost România. Și ok, am zis, deci nu. Și iată, am venit în România în iunie 2022. Da, așa a fost. Niciodată nu fusesem în România. Și că și eu am venit în România în iunie 2022. Da? Da. Foarte interesant. Exact în iunie 2022. 13 cred că a fost. Pe podcastul tău nimic nu este întâmplător, da? E foarte interesant. Da. Dar nu aveam pe nimeni aici, adică nici o rude, nici un prieten. Da, a fost cam greu, dar m-am descurcat. Și în iulie, cred că
la sfârșitul lui iulie, mi s-a alăturat și soția mea, care e rusoaică și care a venit cu mine. A fost o decizie comună, adică da. Și din iulie 2022 voi stați amândoi în București, corect? Da. Am înțeles. Bunicul român. Și bunica. Și bunica, deci ambii, da. Nu mai sunt în viață, dar da. Nu sunt rude de pe partea lui, de pe partea bunicilor? În Republica Moldova sunt, în România nu. Ok, pentru că Republica Moldova totuși se vorbește română. Da. Ai legătură dar cu ei ei? vorbesc, moldovenii vorbesc în majoritatea cazurilor, vorbesc și română și rusă. Adică sunt biling. Corect. Da, și da. Și ai legătură cu ei ca să poți exersa sau să cunoști familia de pe partea asta, de pe linia asta română? Înțelegi ce-ți spun? Am legătură, nu e foarte, nu știu, puternică, strânsă această legătură, dar totuși, da. Dar ei vorbesc rusă, adică nu vorbesc română și sunt cam în vârstă. Am înțeles. Și da. Și în București? Este moștenirea Uniunii Sovietice, cam, știi, cu rusă, cu... Da. Și în București vorbești limba română, corect? Încerc. Da, pentru că probabil pentru unii e mult mai ușor să vorbească cu mine în limba engleză, dar da. Ok, pentru că mă gândesc că vorbesc foarte repede și au un accent al lor de bucureștean. Am înțeles. Bucureștenii vorbesc repede. Foarte repede, da. În Ardeal se vorbește rar și încet. Da. În București se vorbește repede și sunt câteva chestii caracteristice lor. Am fost odată la Sibiu și am apreciat faptul ăsta că vorbesc oamenii acolo mult mai rar și mult mai clar, adică pronunția lor este foarte clară și înțelegi tot fără nicio problemă. Că știți că bucureștenii fac diferența între ce este capitală și restul României. Ei au inventat un cuvânt, se numește provincie. Ori ești bucureștean, ori ești din provincie. Ok. Nu neapărat este ceva tipic românesc, Camelia. Nu. Nu. Și capitala este Capitala este capitală, da. Este capitală peste tot, adică așa e peste tot. Dacă am vorbit cu francezi și toți spun, parizienii sunt mai altfel. Am vorbit cu norvegieni, ăștia care sunt din Oslo sunt un pic mai diferiți. Nu vreau să folosesc cuvinte care să jignească, dar să zicem doar așa că e ușor să identifici. Da. Deși eu am prieteni din capitală, sunt oameni deosebiți, dar pentru că eu sunt cu spiritualitatea, ei sunt cu spiritualitatea, înțelegi. Dar, ok, și în 2018 ai început să înveți limba română de la zero, am înțeles eu corect? Da, de la zero. Wow, ok. Știai vreo altă limbă latină care să te ajute? Nu. De exemplu, franceză, doar spaniolă, engleză. portugheză. Am învățat ceva franceză, dar nu a fost serios. Adică nu cred că... Și fiind profesor de engleză, mă gândesc că ți-e mai ușor să jonglezi puțin limbile, dar totuși este greu pentru că este o limbă română, e foarte complexă față de celelalte limbi latine, pentru că vorbim de o clasă de limbi latine. Și aici intră română, portugheză, italiană, spaniolă, franceză. Astea sunt alea clasice, sunt și altele mai micuțe. Ok, și dintre toate, româna poate e cea mai complexă, poate cea mai... Da, cu siguranță. Da, cu sigur, care are cazul. Da, cazul. Mai... Da. Și cu articolul hotărât la sfârșitul cuvântului este, oh my God, este ceva. Era ceva nou pentru mine și da.
probabil vorbești de cazuri, nu? Da, dar Oamenii chestia aia cu... Bucureștiului sau... Da, chiar și... I-am spus camelii ei, așa spui, înțelegi? Că Da, sunt cazurile. sunt cazurile, dar este și articolul hotărât, adică cu un profesorul, Da, adică corect. nu Asta nu e nimic special, să știi. Nu e nimic special. Pentru că așa este și în norvegiana, care e limbă germanică, aceeași chestie, deci nimic special. Da, așa e și în norvegiană și suedeză și daneză, nimic special. Ce este special sunt cazurile, pentru că și eu când predam norvegiana la substantiv aveam 4 forme, întotdeauna. Singular 2 forme, plural 2 forme. Nothing special, nimic special cu chestia asta. Se aplică la foarte multe alte limbi. În engleză e un pic mai simplu, nu să spui la final. Dar cred că engleza este foarte simplă. Asta e tot. Pe când e ceva normal pentru mine, că așa e și în limbile scandinave, nimic special, ți-am spus. Ce este complicat și greu este pe lângă alea 4 forme pe care le ai și în limbile scandinave, nimic deosebit, este faptul că ai și adițional, mai ai și cazurile. Ioi, Doamne! Numai că dativul și genitivul au aceeași formă, numai... Știi ce vreau să spun? Poți folosi Dex Online, de exemplu, are liste și atunci verifici eventual. Este preferatul meu. Da, îl folosesc în fiecare zi. Wow. Da. Și Slava, ok, Bucureștiul. Stai de 2 ani acolo. Da. Cum este? Apropo, eu sunt româncă, da? Eu vin din Piatra Neamț, din Neamț. Acolo am crescut, mi-am făcut liceul, ok? După liceu m-am dus la facultate în Cluj și am stat acolo și după aia am plecat din România. Cam asta e povestea mea. În momentul de față stau la țară, într-un sat din județul Bacău, ok? Și da, am fost în mai multe locuri în România, am fost și în București, chiar am locuit o perioadă scurtă în București. Foarte mulți români spun că nu este ok Bucureștiul, dar mai găsești câte unul care zice că este ok. Am și o prietenă care zicea, știu că vouă nu vă place București, dar mie chiar îmi place. Și zic că ești o excepție. Și a zis că da. Eu am locuit în București și mi-a fost foarte rău. Deci n-am niciun alt oraș din lumea asta, că am locuit în mai multe zone. Bucureștiul mi-a fost extraordinar de toxic mie. Mi-a făcut foarte mult rău, înțelegi? Nu m-am simțit bine. Acolo am fost... mi s-a furat telefonul în zi, era zi afară, oameni buni, da, era zi afară, erau niște puști, vreo 7 băieți după colț, eram cu vară mea. Ne plimbam noi, Jesus, vorbesc de, poate să fi fost 2006, ceva de genul, și mergeam, nu știu pe unde eram, prin centru. Și au sărit, puștii ăștia pe noi, aveau de la 7 și 10 sau 11 ani. Erau vreo 7, nu știu, erau mai mulți. Au venit pe noi, mamă, știi cum a luat-o la fugă? Vară mi-a rămas în spate, știi cum a luat niște picioare, pum. Incredibil. Mă simt foarte în București, să știți, în siguranță aici. Mie mi se pare foarte sigur orașul mai ăsta. sigur adică, acum, cred, decât atunci. Atunci nu știu, da, probabil, da. Dar, ca să fiu sincer, nu știu cine se va uita la acest videoclip pe YouTube, dacă sunt niște colegi sau nu știu, iertați-mă. Dar, ca să fiu sincer, când am sosit pentru prima dată, a fost înainte, când a fost în martie lui 2022, da. Și a fost cam frig și nu era verdeață deloc și nu mi-a plăcut. Adică e gri așa și deprimant. E gri, da, și eu am fost, adică, pe plan personal, cu războiul ăsta, cu chestiile, mi era foarte greu și pentru că eu am și rude și prieteni și în Ucraina și în Rusia și peste tot și îți poți imagina cât de greu poate fi, dar totuși, da. Și mie nu mi-a plăcut și
mă gândeam, ce fac eu aici? Adică, și eu locuiam la Sankt Petersburg. Nu știu cât de mult știi despre acest oraș, dar este, nu știu, un fel de capitala culturală a Rusiei, da? Și da, este foarte frumos și da, așa mai departe. Dar, da, și Bucureștiul mi s-a părut cam varză. Da. Varză, corect! Și cu foarte mulți meri și multe blocuri, dar sunt și zone superbe. Da, blocuri comuniste, da, și da. Da. Dar, da, și pentru că era greu personal și nu este despre București sau, nu știu, cred că dacă, nu știu, mă mutam undeva, nu știu, la Londra, probabil, mă simțeam, cred că, la fel, pentru că nu era ceva despre... Era ceva despre cum mă simțeam eu atunci. Și da, de aceea a fost greu. Dar apoi, ușor, m-am obișnuit și cu București și, nu știu, cu oameni și da, am observat multe chestii asemănătoare. Și da, adică acum mă simt bine, dar da, nu pot să zic că este orașul care îmi place maxim. Nu. Am fost și eu unde am fost eu, la Sibiu, la Craiova, da, cred, și la Brașov, da, și da, sunt niște orașe minunate și frumoase, da. Dar, da, nu știu, pentru că lucrez aici, sunt cam legat de orașul ăsta acum și sunt cam obosit în ceea ce privește mutare și nu-mi place procesul ăsta, e greu. Și da, acum vreau să stau liniștit un pic și da, să trăiesc cumva. Așa-i? Da, și pentru mine cel mai important este faptul că am șanse să învăț limba română, să exersez limba română aproape în fiecare zi, cumva, nu știu, nu neapărat vorbind, dar, nu știu, ascultând, da, și citesc și ceva în fiecare zi, încerc, dar, da, asta apreciez eu. Trebuie să te gândești pozitiv, da? Corect, da. Și la magazine, de exemplu, vorbești în română? Răspunzi în română? Dar e simplu, da. E simplu, adică, nu știu, pot să fie și mai dificil, dar da, adică ceea ce eu personal cred că e greu este să vorbești cu, nu știu, un curier, de exemplu, la telefon, dar și pentru că ei vorbesc super repede. Corect. Și întotdeauna zic, stați puțin, vă rog, poftim să repetați și ok, spuneți încă o dată, da. Te-ai obișnuit, nu? Să spui, puteți să repetați, ușor, vă rog. Da. Sau puteți să vorbiți mai lent. Adică da, cu perfecționismul meu e greu. Asta este, nu știu, ceva rău. Dar da, nu știu. Și cum e în România când vine vorba de a-ți face noi prieteni? Pentru că știu să spun cum e în Norvegia, fiindcă mulți care ajung acolo au o problemă. Le este foarte greu să-și facă prieteni norvegieni, pentru că norvegienii sunt sceptici, pentru că sunt poate mai reci, dar se spune că odată ce ți-ai făcut un prieten norvegian, ți l-ai făcut pe toată viața. Și de aceea, cel puțin în Norvegia, se sugerează și de obicei să îți găsești niște activități extra. Da.
sau, nu știu, activități extrașcolare pentru copii, dacă ai copii. Și acolo ai să găsești și alți oameni care sunt interesați de același lucru, de același hobby. Îți place, de exemplu, fotbalul, sunt foarte multe echipe de fotbal. Îți place tenisul, îți place să urci pe munte, îți place să împletești. Știi cum e împletitul? Se găsesc, există club pentru așa ceva. Am ascultat podcastul tău despre împletit. Poate că voi nu știți, dar dacă vă duceți la episoade... Corect, la episoadele mele din trecut vorbesc foarte multe despre ce proiecte am creat, pentru că îmi place foarte mult să creez. Am învățat și niște cuvinte noi. Corect. O Andrea, două Andrele. Exact. Andrele, dragilor, sunt chestiile alea care se folosesc pentru a împleti. Știți? Când împletești și faci o căciulă, un fular, un pulover. Îmi place foarte mult să-mi folosesc creativitatea și asta este o formă care mă stimulează. În momentul de față nu creez asta, creez altceva, dar constant îmi place să mă stimulez. Și așa se poate întâmpla în Norvegia, așa îți poți face noi prieteni. În România cum e? Sau varianta de București? Dă București, cum zic ei, dă București, nu zic de, zic o. Cred că poate e un pic mai greu aici în București, pentru că oamenii sunt de obicei foarte ocupați. Da, ai dreptate, corect. Și da, ca în orice capitală, cred, dar depinde foarte mult de persoană, cred. Dacă vrei să-ți faci prieteni, nicio problemă. Dacă ești destul de sociabil. Corect. Eu, nu că nu sunt sociabil, dar lucrând cu oameni în fiecare zi, cred că nu mai am putere să, nu știu, să mă duc undeva și să vorbesc cu oameni noi și să-mi fac prieteni. Adică, dar așa a fost și acolo la Sankt Petersburg. Adică este un oraș foarte mare, cu oamenii ocupați și, da, cu viața foarte busy, da, și nu știu. Așa este, că în orașele mari viața e merge totul foarte repede, traficul e așa, oamenii vorbesc repede, totul are un anumit ritm, așa este. Dar să știi că traficul din București este la un alt nivel. Adică văzuse la un moment dat un scandal între, nu știu cum se spune în română, ăsta care conduce tramvaiul, șoferul Batman, da, așa. Și în față era o mașină, bucureștean, clar, blocase drumul. Vai, ce s-au certat ăștia doi. Și nu există reguli de trafic în România și există reguli de București. Înțelegeți diferența? Adică în București e haos. Adică nu se mai respectă. Foarte multe reguli nu se respectă. De-aia zic, București e foarte special, asta începusem să spun, la modul că România nu înseamnă București. București înseamnă 1 sau poate vrei, dacă vrei, 10%, România înseamnă altceva. Complet diferit. Sunt de acord. Oamenii sunt mult mai relaxați în orașe care nu sunt așa de mari, orașe, să zic, mijlocii și mici, nu orașe mari, dar chiar și orașe precum Timișoara, Cluj și Constanța au și ele un anumit ritm, adică lucrurile merg repede, dar nu așa de repede ca în București, ok? Și provincia, cum spun bucureștenii, adică restul României, are un alt ritm și oamenii sunt ospitalieri, au timp. Îmi aduc aminte, ultima chestie care o mai zic și cu asta putem să încheiem, m-am dus la dentist și îmi trebuia să scriu numărul de la mașină, trebuia să scriu numărul de telefon în parbriz și să las numărul meu pentru că, anyway, în Piatra Neamț nu ai unde să parchezi. De ce? Pentru că toate parcările din oraș sunt rezervate oamenilor care locuiesc acolo. Deci toți locatarii de bloc au un loc de parcare. Așa și este și aici. Să parchezi. Da. Okay? N-ai unde. Și acum, ce am făcut când am fost la stomatolog? Am parcat mașina pe locul unui om, era afară, la sugestia cabinetului. Oamenii care lucrau în cabinetul stomatolog mi-au spus că nu e nicio problemă, toți
pacienții noștri așa fac, vă recomandăm să scrieți pe un bilețel numărul dumneavoastră de telefon și în cazul în care vine proprietarul să își ocupe locul de parcare, vă poate suna. Ok. N-avea nici pix, nici hârtie. Pe stradă tăcea o doamnă la 60 plus, nu vă supărați, aveți cumva ceva, un pix sau o hârtie să scriu număr de telefon, că trebuie să mă duc la cabine și nu am. Vai, dar stați că să mă uit, că să știți că nu am decât un șervețel. Zic, oi, perfect, e foarte bine, dar și că să știți că n-am un pix. La care doamna respectivă, o luat inițiativa și o vede pe o altă doamnă care vine din spate. Nu vă supărați, aveți un pix. Oh, ce minunat! Și uite, așa stăteam și povesteam noi acolo. Vai, mulțumesc, ce doamne drăguțe! Uite un pix, uite se rezolvă, vai, mulțumesc, sunteți foarte drăguțe, să aveți o zi minunată. Crede-mă, nu știu câți au timp de discuții de genul ăsta în orașe în care totul merge foarte rapid. Da, erau doamne mai în vârstă și nu era, să zic, în ore de vârf. Probabil pensionarii au ceva mai mult timp, dar și pensionarii din București au un grad de stres mai ridicat, pentru că sunt mult mai multe chestii care te presează în orașul ăla. Te duci la magazin, e full de oameni. Vecinul bate de la etaj, că foarte mulți bucureșteni locuiesc în apartamente. Da, cred că și viața unui pensionar din București e diferită de a unui pensionar, să zic, din Suceava sau un pensionar din Craiova sau un pensionar din Baia Mare sau Tulcea, să zic. Știi că sunt multe orașe și așa. Bine, Slava, păi vrei să mai spui ceva pe final? Aș adăuga, cred, că românii mi s-au părut foarte, foarte primitori. Și asta m-a ajutat, psihologic cel puțin, adică da, este ceva, cred eu, specific românesc, nu știu, tu știi mai bine probabil, dar mie mi s-a părut fascinant. Da, aș zice că sunt deschiși, direcți și credincioși. La modul, dacă ție nu ți este bine, hai cu noi că te aranjăm. Nu mai gândește gândul al doilea că uite, dacă stai în Londra, te gândești, poate are alte intenții, poate nu. Românii e un pic mai direct și nu neapărat gândește așa. Și în general sunt primitori, ca peste tot, nu este nicio țară perfectă, există... Sunt probleme și în România, nu toți românii sunt perfecti, nu toți românii sunt minunați. Sunt și criminali în România, sunt și de toate, ok? Pentru că știți că există expresia asta, dragilor, cum îi zice, nu există pădure fără uscături. Expresia nu există pădure fără uscături implică ideea că peste tot există de toate. Când vorbim de oameni, găsești și oameni foarte buni în România și găsești și oameni mai puțin buni, ok? Și da, aș zice că, într-adevăr, sunt ospitalieri și primitori, nu pentru că o zic eu că sunt româncă, dar toți, foarte mulți îmi spun chestia asta. Chiar am văzut o statistică la un moment dat, în care oamenii spuneau că da, românii sunt foarte primitori și ospitalieri și prietenoși. 2, sunt foarte direcți. Multe țări din vestul Europei sunt mult mai diplomați decât românii. Sunt mai atenți, ce spun, cum spun, cântăresc poate cuvintele, nu francezii, de exemplu, dar să spunem olandezii, să spunem scandinavii, sunt atenți ce spun, să nu deranjeze. Dar există și ipocrizie. Trebuie să spunem lucrurilor pe nume. A spune lucrurilor pe nume, adică to call it as it is, să spui exact cum este. Și 3, sunt credincioși. Oameni care cu Dumnezeu, biserica, există expresii foarte multe legate de religie, bunătate. Știi? În România zici, ce faci om bun? Măi, om bun, ascultă ce spun eu. Eu n-am auzit în nicio altă limbă să zic așa ceva în Europa. Om bun, adică ce expresie asta? Sau și eu folosesc automat foarte multe chestii legate de Dumnezeu. Vai, Doamne, ce ai făcut, Dumnezeule, dar tu nu înțelegi. Chestii de genul ăsta. Să știi că se folosește și în alte limbi, nu doar în limba română, că stau acum și mă gândesc și în engleză zici God, ai tot timpul, și în norvegiană spui good, herregud, dar în română, nu știu, dar nu sunt mai multe. Atât de multe, da, adică mai mult. Mai mult.
Dar hai că povestim despre religie data viitoare. Ce spui? Cum e cu religia și România și experiența ta eventual? Bine? Da. Ok, de la Bacău la București, bebe. Mulțumesc mult, Slava, că am povestit un pic. Mulțumesc și eu, Camelia. Așa, și ne vedem data viitoare cu noi idei și perspective legate de România văzută prin ochii tăi. O să povestim poate despre mâncare, cum este să ajungi aici în România. Am vorbit puțin despre trafic, dar putem să intrăm mai multe detalii. Cum este mâncarea și cum e în magazine, pentru că tu ai o perspectivă diferită față de mine. În București sunt foarte multe magazine pe care nu le găsești în Bacău. În București există metrou, care nu există în Bacău. În București sunt foarte multe chestii. Deci de aici avem destule de povesti. De comparat. Da. Bine. O zi minunată și ne vedem. O zi frumoasă și ție. Mulțumesc. Pa, pa. Pa, pa.